Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine v-am găsit la o nouă rețetă. Astăzi vom face împreună cornuri bicolore foarte pufoase și aromate, pe care trebuie neapărat să le încercați și voi. Ca ingrediente vom avea nevoie de 600 de grame de făină, 150 de grame de zahăr, 250 de ml de lapte, 100 de grame de ciocolată, o lingură de extract de vanilie, 10 grame de drojdie, puțină sare, 100 de ml de ulei, 40 de grame de cacao, 2 ouă și 60 de ml de apă fierbinte. Voi începe această rețetă cu aluatul pe care îl voi frământa la robot, însă puteți la fel de bine să-l frământați și manual. Voi adăuga făina în robot, zahărul, laptele cald cât să nu ardă la deget, drojdia uscată, cele 2 ouă care sunt la temperatura camerei, sare, vanilie, puteți pune orice fel de extract sau de esență doriți, iar la final voi adăuga uleiul pe care îl puteți înlocui și cu unt topit. Voi frământa foarte bine aluatul, aproximativ 10 minute, cât să devină suplu și elastic. Aluatul este gata și arată foarte bine, îl voi scoate acum din bol. Aceasta este consistența pe care trebuie să o aibă aluatul, trebuie să fie foarte suplu la atingere și doar foarte puțin lipicios. Voi împărți aluatul în 2 bucăți egale. O bucată o voi pune într-un bol uns cu puțin ulei pentru a crește. Iar pe cealaltă o voi pune înapoi în bolul mixerului. Voi amesteca cacaoa cu apa fierbinte cât să obțin un fel de pastă. Când pasta arată cam așa, o voi pune peste aluat . Și mai frământ pentru câteva minute cât să obțin un aluat de cacao. Aluatul de cacao este gata, așa că îl voi pune și pe el într-un bol, tot uns cu puțin ulei. Am acoperit cele 2 boluri cu folie de plastic, iar acum le voi lăsa la dospit pentru aproximativ 40 de minute sau până când aluatul își va dubla volumul. Cele 2 aluaturi au crescut, îl voi scoate acum din bol pe primul. Și folosim puțină făină. Îl voi întinde. Voi lăsa acum deoparte acest aluat și mă voi ocupa de cel de cacao, pe care la fel va trebui să-l întind. Voi suprapune acum cele 2 aluaturi și voi începe să întind din nou. După ce am întins aluatul, îl voi tăia în jumătate . Apoi în sferturi. Apoi voi tăia fiecare sfert în 3 bucăți, astfel încât să am 12 triunghiuri. Iau acum un triunghi și îmi place să-l întind puțin. Voi adăuga puțină ciocolată. Fac o crestătură mică la bază și voi rula cornul. Cât să arate cam așa. Bineînțeles că putem face unul și cu partea albă la exterior,
așa că am pus partea de cacao deasupra. Pun ciocolată, puteți pune orice fel de ciocolată doriți, iar dacă nu vreți să folosiți ciocolată, puteți pune dulceață, gem sau chiar brânză dulce de vaci cu stafide. După ce am modelat toate cornurile, le voi lăsa din nou să crească pentru aproximativ 20 de minute, apoi le voi pune în cuptorul preîncălzit la 150 de grade pentru aproximativ 25 de minute. Cornurile bicolore s-au copt, arată și miros foarte bine, le voi lăsa acum să se răcească pentru cel puțin 10 minute, apoi le pot servi. Cât cornurile sunt călduțe, le puteți unge cu puțină miere, apoi presăra cu fulgi de nucă de cocos. Bineînțeles că le puteți și însiropa. Dacă aveți cornuri reci, le puneți în sirop fierbinte, iar dacă ele sunt fierbinți, le puneți în sirop rece. Haideți acum să și rupem un corn, pentru că vreau neapărat să vedeți cum arată și în interior. Sunt foarte pufoase, arată absolut minunat, au suficientă ciocolată înăuntru și sunt foarte aromate. Dragii mei, aceasta a fost rețeta mea de cornuri bicolore cu ciocolată. Ați văzut că este o rețetă simplă, foarte gustoasă și ușor de preparat. Le puteți umple cu orice doriți voi și sunt perfecte pentru micul dejun sau ca gustare. Sper din suflet să încercați și voi rețeta cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!